Bună ziua tuturor! Bine ați venit sau bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei sunt aici pentru voi ca să interpretăm citirea pentru energia prezentă. Și nu numai citirea, dar sunt aici pentru a vă reaminti că sunteți puternici și că toate răspunsurile sunt în voi și în sufletul vostru, că decizia în permanență vă aparține. Vă rog să țineți cont de faptul că energia este una colectivă, citirea este una generală. Ia uitați haos. Și că s-ar putea să nu rezonăm cu mesajele în totalitate. Însă dacă ați accesat clipul, cu siguranță ceva de aici vă poate ajuta. Evident, dacă vă doriți. Să vedem despre ce este vorba. Un scorpion vă dă târcoale. Iubire, bani, sănătate sau ce ne arde zi de zi, nu? Pe 3 merg toată săptămâna. Pe 3. 3 e cifra eterului, cifra de unde se întâmplă toate, că sunt bune, că sunt rele, acolo sunt discutate. Am vorbit în versuri. Și este important pentru că vreau să le aduc la lumină. Înainte de a trece la tarot, vreau să vedem ce mesaj avem la bază. Ce este important să știți. Ce vă spune Universul, ce vă spune creația, ce vă spune inteligența supremă. Cum vreți să-i spuneți. Ce vă spune și ce ne spune, căci și mie îmi spune. Să aveți încredere în intuiția voastră și în drumul pe care îl aveți de făcut, căci acesta este drumul vostru și vi se va dezvălui pas cu pas, așa cum trebuie. Dacă sunteți într-un loc, acum este pentru că aici trebuia să fiți, pentru ca următorul loc în care va urma să ajungeți să fie cel potrivit, unul bun. Aici văd un soare. Dacă nu vedeți soarele de copaci, mai aveți un pic de răbdare. Este pentru că poate mai aveți un pas de făcut, poate este necesar să faceți un pas, un salt, da? Să luați o acțiune. Aveți încredere în intuiția voastră, dragilor, pentru că intuiția voastră este foarte bună. Relația de iubire. Trebuia să fie și o zi de genul ăsta. Asul de monede. 5 de bâte, 4 de monede. Foarte interesant. Bun, să o luăm așa. Poate pentru unii dintre voi vă aflați într-o situație în care anturajul, familia, prieteni, ceva de genul acesta, vă împiedică să faceți un pas înainte către o ofertă stabilă pe care ați primit-o. Sau poate, cineva v-a declarat iubirea, există aici o șansă nouă, stabilă, de a intra în relație cu cineva, însă există de asemenea un impediment din cauza anturajului, familiei, a concurenței, a trecutului, de ce nu, care vă reține în acest moment. Deși aveți oportunitatea să faceți un pas înainte, aveți rețineri. Aveți rețineri. Nu aveți încredere totală și deplină în această oportunitate care vi s-a ivit aici. Aveți dubii. Aici poate fi orgoliul vostru, mintea voastră, chiar dacă avem elementul de bâte, care să vă împiedice să vă deschideți către această nouă oportunitate și frica voastră de a nu suferi, frica voastră de instabilitate, de a nu ajunge la 5 de monede, care spune rămas pe din afară și eu al cui sunt, însă este perioada prielnică, oportună, în care să aveți încredere în intuiția voastră. Ce vă spune sufletul? Să faceți un pas înainte sau să ezitați, să mai aveți un pic de răbdare, să vă uitați
ce, cum și în ce fel. Foarte multă energie de pământ. Avem semnul Taurului aici. Fecioară, Taur, Capricorn, dar foarte puternic Taurul și Leul. Inima voastră este în conflict, să știți, și nu știți ce să spuneți. Sau voi vreți să faceți o ofertă cuiva, vreți ceva de la cineva, inima voastră vrea pe cineva și nu știți ce să mai spuneți. Șase de spade. Vreți să faceți un drum către cineva sau vreți să luați acțiune către cineva, vreți să faceți pace cu cineva și efectiv nu știți ce să-i spuneți. Aveți gâtul blocat, chakra gâtului, chakra comunicării blocată, în sensul că vă este foarte greu să vă exprimați dorințele inimii. Posibil să veniți dintr-un trecut unde nu ați avut puterea de a vorbi, de a vă exprima și cu 6 de bâte aici să o puteți face acum, să ducă către o vindecare. 6 este o cifră a armoniei, iar în acest context mentale. Să aveți claritate, iată, 6 de spade lucrează foarte bine cu cartea ai grijă, ai încredere în intuiția ta. Ai încredere în gândurile tale, în vocea ta interioară, în ce auzi acolo în mintea ta, că este de bun augur, este benefic. Este un drum pe care îl puteți face împreună. Asta aud. 8 de spade, incredibil. Deci energia vă spune că puteți avea o oportunitate sau că puteți face pace cu cineva, că puteți declara sau spune, verbaliza ceea ce aveți pe suflet, iar voi nu știți cum, vă faceți scenarii, sunteți anxioși, vă este frică, da, posibil de respingere, dar decât să trăim așa cu drobul de sare la cap, decât să nu știm, nu mai bine regretăm că nu s-a întâmplat decât că nu s-a întâmplat. Trebuia să apară. Și 9 de spade. Dragilor, nu aveți în această perioadă încredere în intuiția voastră și tocmai de aceea și a apărut cartea aceasta. Trebuie să aveți mai multă încredere în intuiția voastră, pentru că ea nu vă minte. Spadele sunt element de comunicare, de intelect, de gând, de voce. Aveți încredere în vocea voastră interioară pentru că vi se arată o cale. Mai mult decât atât, aveți grijă la vocea oamenilor din jurul vostru care s-ar putea să spună lucruri în defavoarea intenției voastre, în defavoarea relației voastre, fie să vorbească rău despre omul la care voi vă gândiți. Nu neapărat rău în sensul că să-l defăimeze, dar să nu vă dea neapărat cel mai bun sfat. S-ar putea să fie o perioadă în care să nu primiți cele mai bune sfaturi de la cei din jurul vostru și să fiți nevoiți să vă bazați pe intuiția voastră. Ascultați-o căci este ascuțită și merită. Merită. Aici nu-l văd pe omul la care vă gândiți voi, vă văd pe voi cu piciorul către un nou început și cu o frică teribilă de a face acest pas. Frica este înaintea inițiativei, da? Înaintea oportunității. Vă este frică chiar și de o nouă încercare. Mai vreau o carte aici. Diavolul. Ați pățit-o, v-ați ars cu ciorba și suflați în iaurt pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi sunteți sătuli de energia Capricornului, de cineva care v-a condus sau care are niște așteptări prea mari, care se poartă ca și când lucrurile îi se cuvin, cineva care vă reproșează că vă axați foarte mult pe partea materială a vieții sau că vreți stabilitate, și vă spune că poate vă gândiți numai la bani, dar cineva care nu vede lucrurile pe termen lung.
Of, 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 of. Ia, să vedem de ce a apărut diavolul aici. Judecata. Pentru a vă schimba punctul de vedere voi, pentru a vă trezi din amorțeală, pentru a vă trezi din frică, pentru a înlătura frica, amorțeala și starea de panică în care vă aflați puțin. S-ar putea să fiți un pic dezorientați, un pic mai mult, să nu aveți niciun fel de direcție în față și niciun fel de idee încotro să o luați. Ei, este momentul în care să aveți grijă de voi și să vă încredeți extraordinar de mult în intuiția voastră și în nimeni altcineva. Ok, ascultați sfaturile celor din jur, dacă sunt sfaturi sau sugestiile, dar faceți cum vă cântă vouă sufletul. Exact asta este tot ce pot să vă spun mai bine, mai corect și mai cinstit în acest moment. Energia aceasta de aici, a diavolului, frecvența diavolului, trebuie înlăturată. Frică și atașament. Voi sunteți poate prinși alături de cineva într-o relație de atașament, de obișnuință, de rutină. Pentru unii dintre voi poate implica copii, să aveți copii. Și atunci este momentul să vă treziți și să vă dați seama că dacă voi nu sunteți bine împreună, copiii sunt un paravan după care voi doi vă ascundeți. Așa. La nivel de bani, carieră, financiar și așa mai departe, aveți un nou început, un nou proiect, un nou serviciu sau o soluție genială de a vă stabiliza toată sfera aceasta financiară, de carieră, de bani, de serviciu și așa mai departe. Deși vă este teamă de necunoscut, foarte mare teamă de necunoscut, aveți în față un nou început și o alegere de făcut, dar sunteți pe direcția potrivită. Uite, aici faetonul pleacă la drum. Nu știe către ce direcție să o ia, nu știe unde duce drumul, dar are încredere. Binele vostru este acolo. Ieșiți din starea de anxietate, ieșiți din gânduri și din lipsa de încredere pentru că nu vă servește. Să știți că drumul vostru e doar al vostru. Nu mai e nimeni ca voi pe lumea asta. Nimeni. N-aveți nicio dublură. Suntem toți unici, atât energetic cât și la nivel de ADN. Ce e al vostru, e al vostru, dragilor. Aveți încredere. Asul de bâte aici vorbește și despre o nouă oportunitate și despre un nou contract pe care îl puteți semna. Iar faetonul vorbește despre o împlinire, despre a face un drum. Poate unii dintre voi va trebui să vă schimbați serviciul sau să schimbați orașul sau să vă schimbați cumva țara sau poziția și lucrul acesta vă înspăimântă. Nu aveți niciun motiv să vă simțiți înspăimântați. Aveți încredere în intuiția voastră, asul de bâte este intuitiv, pentru că sunteți ghidați de sufletul vostru să luați cele mai bune decizii în fiecare pas. Șapte de spade vorbește despre o sabotare. Despre a nu avea încredere în vocea voastră interioară. Vedeți? Aici este energia feminină. Vocea noastră interioară este energia noastră feminină. Despre a ne sabota singuri. Despre a nu avea încredere. Aveți încredere, un pic mai multă încredere. Atât în intuiția voastră, cât și în ceea ce vi se prezintă pe masă. Unii dintre voi trebuie să plecați dintr-un loc într-altul și vă este frică. 4 de monede. Vă este frică să dați drumul trecutului sau lucrurilor cu care v-ați obișnuit deja pentru că nu știți unde duce noul drum. Din nou, repet, aveți încredere în intuiția voastră pentru că vă spune și mai mult decât atât, veți avea și un sprijin. Vă este cineva aproape acolo. Nouă de cupe vorbește despre împlinirea dorințelor voastre. Este ceva ce vă doriți să faceți, ce v-ați dorit să faceți, dar acum față în față cu situația parcă nu mai este așa de atrăgătoare, nu? Aveți încredere foarte mult pentru că veți obține ceea ce vă doriți.
Dacă vorbim despre o ușoară instabilitate financiară și despre facturi multe neachitate, din nou, nu vă mai sabotați și nu vă mai fie frică pentru că rezolvați. Există o soluție pentru absolut fiecare problemuță din lumea asta. Dacă există problema, există și soluția. Întotdeauna. Și pentru sănătate sau stare emoțională, toată frecvența este legată, da? De la dragoste, la toate sunt legate una de cealaltă și are legătură cu starea voastră emoțională, care spune așa: 5 de spade, 5 se repetă, 7 de spade se repetă, uite la aici, și diavolul se repetă, uite la aici. Da, controlul. Vă este teamă că vă aflați în fața unui nou început de orice natură. Poate unii dintre voi trebuie să schimbați locul și asta implică să lăsați în urmă sau să începeți o relație la distanță, poate cu persoana iubită, sau să fiți nevoiți să plecați de lângă persoana iubită și atunci să nu aveți încredere în aceasta. Sau poate unii dintre voi vor să plece către persoana iubită și cumva lucrurile nu se arată. Sau unii dintre voi pur și simplu sunteți prinși într-o relație de codependență ușor obsesivă cu cineva și atunci vă este teamă să faceți un pas înainte către un nou început. În tot cazul, vă transmite energia zilei să scăpați de frecvența aceasta joasă. Sunteți cumva, marea majoritate, evident, nu toată lumea, prinsă în această neputință, aș putea să spun. Nu vă mai sabotați singuri pentru că vă încurcați bunăstarea și abundența. Unii dintre voi să știți că aveți în preajmă, fără niciun fel de excepție aici, persoane nu care nu vă vor binele, ci persoane care poate ele vor vrea binele, dar vă sfătuiesc prost. Asta este, da? Atenție la ce sfaturi primiți azi, mâine, mâine, zilele acestea, cum vreți să o luați. Atenție, pentru că cine vă sfătuiește s-ar putea să nu vă sfătuiască cu bună încredere și corect și cinstit neapărat, da? Să vă sfătuiască în avantajul propriu. Și avem regele de monede. Bun, o carte foarte bună. Deci aveți asul la începutul etalării și regele de monede aici. Avem un progres, deci sunteți pe drumul vostru, care are pe aici hopuri, suișuri, coborâșuri, dar până la urmă o direcție ajunge undeva și se împlinește. Situația se stabilizează. Omul acesta este mulțumit de ce a realizat. Dacă voi aveți încredere în intuiția voastră și lăsați așa deoparte sfătuitorii, veți fi foarte mulțumiți de decizia pe care ați luat-o și de modul în care ați depășit obstacolul sau provocarea prezentă. Și regele de bâte. Cu curaj. Deci ce aveți voi? Uite cum au ieșit, da? Avem aici așa, la starea voastră emoțională, da? Emoția voastră, încărcătura voastră, în sufletul vostru, ca să fiți bine la nivel de sănătate, așa cu totul. Avem regele de bâte și regele de monede. Și avem aici la iubire asul de bâte și aici la carieră, cum ar veni, asul de monede, de bâte, da? Monede și bâte, monede și bâte. V-am spus că totul este interconectat aici ca frecvență. Deci, ce începeți voi, dacă aveți curaj acum, vă va ajuta pe deplin. Dar este un moment benefic pentru voi să aveți acum încredere în intuiția voastră și în nimeni altcineva. Și când spun nimeni, sfătuitorii din jurul vostru, ori nu au habar ce să vă spună și vă spun prost, ori vă spun prost intenționat, ori pur și simplu vă sfătuiesc în defavoarea voastră, voluntar sau involuntar. Aveți încredere doar în voi în aceste momente ca să depășiți, să ieșiți din sfera aceasta a diavolului, da? Aveți aici un mare ajutor de la cartea Judecata și de la cartea 6 de spade, care spune singurel îmi dau seama ce am de făcut. Nu că sunteți singuri pe lume, ci pur și simplu în aceste momente cel mai important este să vă bazați pe voi înșivă.
Bun. Și avem așa ca semne astrologice aici, v-am spus, foarte predominant Taurul, Vărsătorul, Capricornul, Balanța, nu Balanța, Gemenii, Scorpionul și Leul. La carieră avem Peștii, Gemenii, Vărsătorul, Racul, toate semnele de foc, Berbec, Leu, Săgetător și Taurul. Iar la sfera emoțională sau a sănătății avem Vărsătorul, Capricornul, toate semnele de foc, toate semnele de pământ și din nou Vărsătorul. Foarte multă energie de aer, deci aveți grijă că frecvența aceasta este despre mintea voastră, despre vocea voastră interioară. Și veți găsi și susținere în omul pe care voi îl îndrăgiți aici. Dar atenție pe cine ascultați zilele astea, da? S-ar putea pur și simplu să fiți într-un moment în care e mai bine să decideți singur și toată lumea așa din jurul vostru să vă zăpăcească de cap. Ia uite, endings, deci finalitate, începuturi noi, creștere, schimbare, eliberare și tranziție. Sunteți cu piciorul către un nou început, exact cum am spus, aveți un drum nou în față și proiect nou și stabilitate financiară și stabilitate în relație. Este foarte important să aveți grijă pe cine ascultați, să luați deciziile sănătoase și corecte în ceea ce ține de voi și cartea asta îmi spune să vă iubiți pe voi, să aveți grijă voi de voi singuri, să fiți fericiți, adică mai ușor cu sfaturile zilele astea, pentru că oamenii din jurul vostru nu că vă vor rău, dar s-ar putea să nu fie foarte inspirați în a vă oferi cele mai bune sugestii sau sfaturi și cel mai bine este singur. De aici au ieșit mai multe. Bun. La nivel de relație sau relații în general, aveți trifoiul cu 4 foi. Un simbol de abundență, de noroc și de stabilitate, da? La nivel de carieră sau bani sau cum vreți voi să-i spuneți, este în primul rând nevoie să vă eliberați mintea de încărcătura de până acum, să vă oferiți o pauză pentru a putea lua cele mai bune decizii care să vă bucure. Pentru că, uite, muzica, notele muzicale de aici au legătură cu 9 de cupe, care spune ce-mi doresc. Muzica e un motiv de bucurie, iar la sănătate sau stare emoțională avem inițiala V. Fie ziua de vineri, fie inițiala V efectiv, fie un oraș, ceva de genul acesta. Cam atât, dragilor, pentru voi. Sper să ieșiți repede de aici, că e bine și e sănătos. Mesajul acesta al zilei este: bazați-vă pe voi și pe intuiția voastră. Atenție la sfaturi, la sfaturile celorlalți. Vă mulțumesc mult, multă iubire și sănătate să aveți. Pa, pa!